Salut, eu sunt Andrei și bine m-am găsit la un nou episod din The Binding of Isaac Repentance. E bine, astăzi am deblocat două chestii foarte importante. Am deblocat un nou caracter, acesta este Lilith, după cum putem vedea aici. Și itemul D6, D6 este un zar care este pe Isaac și de acum în fiecare run la început o să ne dea acest item. Cred că o să vă explic puțin mai încolo un videoclip ce face acest item, deci hai să vă explic cum am deblocat-o pe Lilith. Practic trebuia să joc cu Azazel, să bat grid modul. O să vă arăt acum ce este acest grid mod. Pentru prima oară când l-am jucat mi s-a părut ciudat pentru că nu prea știam eu ce trebuie să fac aici. Dar este destul de ușor. Păi în primul rând avem așa ceva, avem un room de asta, am uitat cum se cheamă. După aia avem o cameră de asta unde ne dă un item. Ok, am și deblocat ceva între timp, bun. Și avem și un item room și avem și un shop. Da, aici e un shop destul de mare, cu destul de multe chestii. Și ideea e că tu trebuie să apeși pe butonul acesta. Deci, după cum vedeți, când apăsăm butonul ăla, ni se spawnează niște inamici și niște bani. Tu trebuie să completezi fiecare wave de asta, de inamici. Și după, cu banii pe care i-ai luat, pe care i-ai obținut, să te duci la shop să-ți cumperi diferite chestii. Și după mai avem un exit. Și aici, practic, mergem la următorul floor. Sunt vreo 4-5 floor, nici nu mai știu, habar n-am, că nu m-am mai jucat de câteva zile. Și da, o să vă las cu videoclipul în continuare să vedeți cum am bătut acest game mode, cum am bătut bossul final din game mode și da, și cum am deblocat D6-le. Deci vă las cu videoclipul. Hai să luăm asta. Damage up, ok. Nice. Și ne-a dat și vieți. Perfect. Avem 11 damage. Și suntem pe final. Hai să vedem ce se întâmplă aici. Ne batem direct cu bossul final, nu? Hai să vedem. Opa! Am speriat un pic. Ok. Și acum bănuiesc că ăsta e bossul final, Ultra Grid. Opa. N-am încredere în banii. Eram sigur. Ok, pretty easy până acum, pretty easy. Puțin cam multă viață are. Sper să reușesc să-l bat, ca să pot să deblochez caracterul Lilith. Lucky Toe. Ok, am deblocat ceva. Oh, fuck. Mamă, ce cară itemele astea. Sticla aia și cu musca. Cară rău de tot. Oh, fuck. Și l-am bătut? L-am bătut, nu? Lilith! Nice! Ok, da, puteam să mai deschid acolo niște chestii. Da, am uitat să pornesc muzica. Da. Hai. Bun, hai să vedem ce e aici. Ce se întâmplă. Și am apăsat, am crezut că dacă apăs SK o să pot să intru aici să pornesc muzica. Da, n-am putut să văd ending-ul. Băga mea și ce. Ok. Deci avem un nou caracter
Acesta este Lilith, care are o viață, 2 damage, 2 speed. În continuare o să vreau să vă arăt cum am deblocat zarul D6 pe Isaac, un item destul de bun, dar care mi-a luat extrem de mult să-l deblochez. O să vedeți acum pe ecran câteva faze, să vedeți cât de stupid am murit, poate câteodată chiar prea stupid. Dar da, în orice caz vă las cu videoclipul. Ok, deci suntem aici cu Blue Baby și am un run extrem de bun. Ok, cred că o să se ducă de râpă acest run foarte rapid. Pentru că mereu când am puțină viață și am cele mai bune run-uri, când am cele mai bune run-uri, am foarte puțină viață, asta voiam să zic. E foarte târziu când filmez acum și o fac. Și am zis să bag și eu un run la mișto. Și am primit Brimstone cu Charge Shot sau ceva de genul. Și practic asta ne face să dăm în mai multe direcții, ceea ce e foarte șmecher. Că vine și mama. Opa, stai că ne-a dat un pic cam în spate. Bă, overall până acum decurge bine ranul, sper să facem și noi repede rost de D6, de zarul acela. Pentru că e foarte important. Și cred că atunci când o să facem rost de D6, o să joc numai cu Isaac. Da, bine, rămâne de văzut. Bun. Mai făcut rost de niște viață. Avem aici și Biblia, după cum vedeți acolo sus. Și vă dați seama că nu o să folosim la piciorul mamei, o să folosim la inimă. Și de acolo vedem cum decurge treaba. Avem 12 minute în run. Nu e atât de rău. S-ar putea să ajung la inimă sub 30 de minute. Și din câte m-am interesat eu, n-am stat să mă uit pe episodul trecut, cel cu H, dar am înțeles că dacă bați inima mamei sub 30 de minute, îți apare camera aia cu H și poți să-l bați. Destul de interesant, nu știam treaba asta. Poate apare și acum din nou. Dar bine, eu nu o să am treabă cu camera aceea. Eu o să am treabă cu Isaac, cu bossul Isaac. Opa. What? Dice shard. Ok. O fi bun ăla? Cred că ar trebui să mergem la Devil Room. Că avem Joker de la. Destul de easy până acum, sincer. Bine, n-ar trebui să mai zic așa că am mai murit eu în run-uri de genul. Run-uri de-astea foarte bune. Ce vreau asta? Bombe. Din păcate n-avem. Ok.
Și item room. Mamă. Ok, de acum deja nu mai avem chestii foarte bune. Nu prea ne mai dă chestii bune. Dar câte camere mai sunt, mă? Aici e boss oare? Nu e aici. Asta ar însemna că este sus. Hai să mergem să luăm... avem Joker-ul. Păi... Hai să ne încercăm norocul la un secret room. Da, apare nu e aici. Stai să mă gândesc. Mamă. Opa. Cred că nu mai căutăm secret room. Oare aici? Nici șansă. Mamă, dar de ce e atât de mare? De ce a fost atât de mare ăsta? Am ceva curse? Curse of the Labyrinth. Aha. Asta ce face? Nu, de fapt nu. Nu vreau, că îmi dă, cred că îmi dă reroll la Joker și nu prea aș vrea. Bun. Hai și jos. Și o să dăm la următorul floor Joker-ul. Oh, fuck. Ok. Da, nu cred că mă afectează cu nimic range-ul. Speed. Nice. Și îmi dă... Ce face asta? Da, neinteresant. The Magician. Nu ne trebuie. Hai să dăm joc. Stați așa, că mai avem un boss. Opa. Ok. Lejer. Poate lejer. Au. Speed plus damage. Hai să dăm și Joker-ul. Și nimic interesant. Ceva interesant pe aici? Cam nimic. Și hai să mergem să ne batem și cu inima mamei. Acolo o să folosim Biblia. Și după, cred că trebuie să bat și It Lives. Pentru că am deblocat-o într-un run. Cred că v-am pus la începutul videoclipului. Cum faptul că am crezut că... Faptul că am crezut că eu o să ajung la Isaac, dar am ajuns la... Adică am deblocat It Lives și atâta. Că aparent nu aveam deblocat. Ciudat, totuși. Ok. Dăm speedrun rapid. Deci am chinuit efectiv o grămadă cu caracterul ăsta. E un caracter greu, pe părerea mea. Nu știu de voi, dar... Blue Baby e un caracter greu pentru că... Nu poți să iei vieți normale.
Și te spawnezi cu un item destul de prost. E că nu e atât de oribil. Da, da. A, și uitați, dacă sparg rahat de ăsta ne dă muște. E destul de interesantă chestia asta, m-a ajutat de câteva ori, dar acum dacă nu e rahat în tot ăsta, e cam degeaba. Absolut nimic pe aici. Îți mă sus. Și ia să vedem ce boss avem. Opa. Mamă, ce nervant e copilul ăsta. Ok. Damage plus range. Ok, bro. Cred că-ți bagi joc de mine. Health up. Hai să vedem. Suntem aproape. Suntem foarte aproape. Și batem și inima în mai puțin de 30 de minute. Să vedem dacă apare Blue Womb sau cum se cheamă. Nivelul unde îl bați pe H. Mă rog, dai de H. A, bine, noi n-avem nevoie să ne batem cu H. Aia e singura chestie. Noi trebuie să ne batem cu Isaac. Nice. Very good, very nice. Ok. Și avem boss-ul aici. Nu mai țin minte sigur dacă avem item room în acest nivel. La celălalt n-am avut la primul, dar aici s-ar putea să avem. Parcă țin eu minte. Niciun soul heart, nimic. Nasol. Destul de nasol. Isaac o să fie puțin greu de bătut, cred. Bine, dacă avem brimstone e lejer. Bun. Aici nu este secret room. Poate dăm de un soul heart, nu? Ok. Aici s-ar putea să fie. Ok, am dat fel de 2 ori. Opa. Opa, opa, opa. Nu o să mai stau să caut secret room-uri. Dau bombele degeaba. Și aparent n-are item room nici acest nivel. Și hai să mergem și la boss. La It Lives, nu la mama mea, aparent. Bun. Și avem aici intrarea către Isaac și chestia asta nu știu ce, nu știu unde mă duce, dar noi trebuie să mergem la Isaac. La catedrală. Hai să vedem dacă putem să-l batem, pare.
Nu prea știu eu foarte mult inamicii prin catedrală, am jucat o singură dată, așa că s-ar putea să-mi iau damage foarte prostesc aici. Uite boss-ul. Nu știu care are item room chestia asta. Soul Heart? Nice. Au. What the fuck? Nu știu ce am făcut. Bun. What is this, bro? Opa. Nice, Soul Heart. Opa. Da, nu m-a întrebat ce am făcut acolo. Bun. Dacă a fost bine că am păstrat bombele astea și nu le-am mai consumat pe Secret Room. Nice. Cred că nu mai are rost să vedem dacă mai există vreun item room. Cred că mergem direct la boss. Hai să vedem dacă mai este vreun Soul Heart pe aici. Perfect. Bun, și 3, 2, 1, bam. Isaac. Oh. O să tac puțin în gură. S-ar putea să mor. L-am bătut? L-am bătut, mă. Finally. Ia, ce se întâmplă? A, l-am mai făcut pe ăsta. Ok. Și? Nu mă interesează D6.